Deci am ajuns aici în paradisul, nu știu, a bombardierilor. Avem tricouri Adidas originale, cică. Champion, Hugo Boss. Avem aici Hugo Boss, da? Original, cică. Deci toate sunt la 350 de bați. Asta înseamnă undeva la vreo 9-10 euro. Balenciaga, da? North Face, da? Și North Face, toate sunt 350 de bați. Și avem și pe partea aia la altă tricouri dintre alea sport. Under Armour, da? Made in Vietnam. Da, avem, nu știu, pentru toate gusturile. Adidas, Made in Vietnam. Acum știu că o să spuneți că poate nu sunt originale, poate sunt fake, poate da. Oricum și la noi în Europa e 50 de euro un tricou și tot de aici vin. Nike. Astea sunt 6 euro, în jur de 6 euro un tricou. Deci, care veniți în Thailanda, veniți cu geanta goală că nu aveți nevoie. Emporiu Armani. Adidas. Deci avem pentru toate gusturile și pentru toți banii. 200 de bați, 6 euro. Dacă vrei, fă și cu telefon.